ați revenit în bucătăria mea. Vreau să vă urez la mulți ani și un an cu tot ce vă doriți voi în acest an, să se împlinească toate dorințele voastre. Astăzi vreau să pregătesc împreună cu voi o rețetă care nouă ne place foarte mult și e destul de tradițională pentru români. Ciorba de burtă. Haideți să vedem pașii și ingredientele pentru acesta. Oasele la fiert în 5 litri de apă și așteptăm să fiarbă apa și apoi să luăm spuma. După ce luăm spuma, adăugăm foaia de dafin și piperul și le fierbem la foc mic timp de 2 ore. După 2 ore scoatem oasele, strecurăm supa și transferăm conținutul în altă oală mai mare. După ce am strecurat ciorba, mai adăugăm 2 litri de apă ca să suplimentăm cu ce s-a evaporat în timpul fierberii oaselor. Adăugăm deci 2 litri de apă și după ce începe să fiarbă adăugăm și burta, pe care o fierbem aproximativ o oră la foc mic-mediu. Lăsăm burta la fiert o oră, iar apoi o scoatem, este fiartă numai pe jumătate. O scoatem și o tăiem în fâșiuțe cât vrem de mici și de late. Iar apoi o punem iarăși la fiert pentru 20 de minute ca să fie complet gata. Între timp radem un morcov, mărime potrivită, pe răsătoarea cea mai fină și îl călim într-o lingură de ulei, într-o tigaie, cam 10 minute. Folosim morcovul ca să dăm un pic de culoare ciorbei. După ce am călit morcovul, îl adăugăm în ciorbă și amestecăm ciorba și mai lăsăm la fiert încă 15 minute. Ciorba și-a schimbat culoarea și morcov aproape că nu se vede în ciorbă. Curățăm usturoiul și îl zdrobim. Adăugăm și 2 linguri de apă ca să fie puțin cremos și îl turnăm în ciorbă amestecând bine. Între timp luăm o oală pe foc ca să răcească. Cele 4 gălbenușuri de la ouă le-am separat și le amestecăm acum cu smântâna lichidă. Folosim un tel ca să le batem și când e aproape gata, adăugăm din ciorbă câte un polonic, treptat, treptat.
Eu o să adaug 4 polonice de ciorbă în castron, iar apoi compoziția aceasta o adăugăm înapoi în oala de ciorbă. Pentru că folosim smântână lichidă, nu se va brânzi compoziția. Iar după ce amestecăm compoziția de ouă și smântână, punem acum compoziția înapoi în ciorbă. Deci oala nu este pe foc. Opțional putem servi ciorba cu gogoșari din oțet și cu felii de lămâie și, bineînțeles, fiecare, dacă vrea, poate folosi oțet. Ciorba este gata. Poftă bună!